minute de fapt. Copii ce-au desenat o inimă pe asfalt, s-au jucat, au obosit, s-au despărțit, au lăsat în urma lor un bibelou de porțelan spart. Au trecut ani, nu m-am uitat înapoi. De multe ori trecutul este ca un câmp de război, cu trăierând orașul trist, un refren amintea aniversarea ta încercuită în calen. Dar merg paralel cu un convoi oficial blocat în trafic de sirene și un girofar. Stau geană pe geam, merg, au condus un baștan și în spate văd doi ochi nerevăzuți de ani. Atunci trebuie sări ca trezită din vis, ți-ai smuls privirea, timpul comprimat, iar s-a destins, accelerând din fața mea, provocându-mi reflexii, cum drumurile noastre se despart în intersecții. Pare ireal, dar s-a întâmplat. Știu că nu mă crezi, dar e adevărat. Eu nu te-am uitat. Eu nu te-am uitat. Inimi pasagere nu m-au alinat. Nici anii ce-au trecut nu m-au vindecat. Eu nu te-am uitat. Azi nu e greu deloc să găsești pe cineva. Mai trece o săptămână și-s deja la poarta ta. Multe camere cu senzor, doi bodyguards, un câine și un parlamentar care te ține bine. În fine vine noaptea, am joc cartea. Nu nimeni să mă vadă, nimeni să-mi țină partea. Nu nimeni să mă vadă, nu nimeni să mă vadă, nimeni să-mi țină partea. Nici eu nu știu cum am ajuns sus pe un balcon și apoi la tine în cameră, dar simt că rămân fără ton. Că vezi tu, când sunt în fața ta devin actorul care și-a uitat textul. Și pare ireal, dar s-a întâmplat. Știu că nu mă crezi, dar e adevărat. Eu nu te-am uitat. Eu nu te-am uitat. Inimi pasagere nu m-au alinat. Nici anii ce-au trecut nu m-au vindecat. Eu nu te-am uitat. Fără cuvinte, după un schimb de priviri, am înțeles că mă așteptai de mult din amintiri.